Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Facem un sondaj și am avea nevoie și de opiniile voastre, prieteni. Cât de des vă schimbați electrocasnicele în casă? Sau electrocasnicii? Că aici sunt diverse școli de gândire. Electrocasnicele și electronicele. Și televizorul, de exemplu, nu e electrocasnic. Nu e. Electronic. Da, televizorul, mașina de spălat, frigiderul, lucruri de genul ăsta. La ce interval mai are cineva? La ce interval le schimbați? 0372069599. Sunați-ne și spuneți-ne cam la ce interval le schimbați, pentru că avem diverse experiențe. Am un studiu care spune că 2/3 dintre români înlocuiesc electrocasnicele mari uzate, adică frigider, cuptor, mașină de spălat, în medie la 5-10 ani. În timp ce telefoanele mobile sunt schimbate odată la 2-3 ani. Eu acum telefonul pe care l-am are deja 4 ani. Nici nu se mai fabrică. iPhone XS, nu știu ce. Am avut surpriza când am vrut să-mi cumpăr telefonul la iPhone 7 Plus când s-a lansat și l-am plătit în noiembrie și a venit în martie. Mai țineți minte? Râde la toată lumea. Să spunem că tu ți-ai comandat un model nou de telefon acum vreo 2 ani, dar n-a venit. Da, sau așa. Și de la ce ne-am luat? Mulțumim că ați început să sunați. Imediat vorbim. 0372069599. La ce interval vă schimbați astea? Frigider, mașină, spălat și televizor. Pentru că o să vă spun că colegii mei au râs de mine câțiva ani la rând, pentru că eu aveam un televizor cu tub de la CRT acasă, ei toți erau pe de-astea plate, mai țineți minte, mă? Da, cum? Și eu v-am zis, păi, care-i problema? L-am de 15 ani, nu înțeleg de ce merge, de ce să-l schimb? Și ăștia se stricau de râs. Cum, mă, n-ai de la HD? Nu, am televizor cu tub. Și am două, că mai aveam unul și bucătărie agățat sus. Era un cub de la agățat de perete, mi-era frică să trec pe sub el. Și după bine, aia, tu da, nu voiai să recunoști că aveai și mileuri și n-aveai ce face cu ele dacă îți luai un televizor ăsta. Da. Mama mea a ținut un frigider 20 de ani. Și în sfârșit l-am schimbat luna trecută, făcea un zgomot, îl auzeai de pe casa scării când pornea. Nu mi-l dai mie dacă... L-am dat deja, au venit și l-au luat la Rabla. Da, hai să vorbim cu ascultătorii noștri. Nu știu pe cine vrei să iei acolo. Ciprian. Tu. Ciprian. Bună, Ciprian. Bună. Salut, Ciprian. Bună dimineața, băieți. Salut, Ciprian. Ultimul componentul electronic, adică așa, din casă a fost schimbat acum recent. E vorba despre un ceas digital, care l-aveam sub televizor cumva și mă uitam la el noaptea. Da, am și eu. Se vedea foarte bine și m-a ținut cumva la vreo 13 ani. Da. L-am primit cadou la nuntă. Așa. Televizor a fost cumpărat, am cumpărat un televizor acum recent, cel vechi. Este bun în continuare, numai că nu face față nevoilor mele de zi cu zi. Ce înseamnă că nu face față nevoilor? Stai puțin. Cum zapează, adică? Greu. Adică ce înseamnă nu face față? Ne-am mai luat încă un smart TV. Da, da, ăla cum nu făcea față? Păi nu era în primul rând Smart TV, nu era Full HD. Era de păi și de ce l-ai păstrat? Ce faci cu el? Râzi de el? Nu, no, l-am dat mamei mele. Mă scuzați. Am dus. Frigiderul ăsta la fel, l-am cred că de vreo 10 ani. S-a stricat, l-am reparat și bun în continuare. Ciprian, stai așa, dacă se mai întreba, asta e o altă discuție, poate faci o dată. Când tu ai primit un ceas digital cadou la nuntă, ce a fost în mintea ta? Adică ce te-ai gândit? Wow, ceva ieftin, ceva care n-am să folosesc niciodată. Mulțumesc. E foarte bun. Folosit. Eu nu pot trăi fără el, am și eu de ăsta, cu LED-uri. Mă, era de nuntă, știi? Știu ce zici. E un cadou, uite, foarte bun, că tu așa nu ți-ai cumpărat. Daniel, bună, Daniel, te rog. Salut, Dani. Bună dimineața, bună dimineața. Salutare, te rog. Vă dau două, trei exemple. Da. Știți reclama aia, mașina de spălat trăiește mai mult cu acel produs? Da. Împotriva calcarului? Da. Părinții mei au apă foarte calcaroasă. Așa. Și au spus, trebuie neapărat acum că am schimbat mașina de spălat să luăm și acel produs anticalcar. Și eu, cum îmi place mie să fac calcule, am făcut calculele. Și dacă aș fi folosit acel produs, în 3 ani de zile îmi cumpăram mașina de spălat nouă. Ei, ghiși ce? Fără serios? Acel produs împotriva calcarului, mașina a ținut 5 ani. Deci am ieșit pe plus 2 ani. Da, apropo, ți se pare normal să țină o mașină de spălat doar 5 ani? Și mie mi s-a stricat pompa de la mașina de spălat, într-adevăr, după 5 ani de folosire. Și a trebuit să o înlocuiesc, a costat o grămadă de bani și eram, băi, dar de ce țină de puțin, serios? Totuși? Da, serios. Aici ai făcut o greșeală. Ce greșeală? Eu am electrocasnicele, da? De când m-am mutat. Au 11 ani toate, nu mi s-a stricat absolut nimic. Da. Dar am făcut un studiu amănunțit pentru fiecare în parte. Așa. Și ce vă recomand?
da? Sincer, că eu sunt, am fost specialist în domeniu, da? Da. Vă recomand în felul următor. Să căutați codul, fiecare produs are un cod. Așa. Da? Un cod care îl identifică, modelul cum ar veni. Da. Dar cum e la mașini, e mai lung, aici e un cod, modelul. Da? Căutați modelul pe net și dacă vedeți că modelul ăla apare numai pe site-uri din Polonia, Ucraina, România, Bulgaria, mergeți mai departe. Serios? Da? Da, și să știi că diferența aia de bani, că multă lume zice, dar de ce, dom'le, uite, același frigider să apară și în Occident. Aha. Dacă codul ăla de produs apare și în Occident, înseamnă că produsul ăla e fabricat și pentru piața de primă mână. Știi că nu gândești rău? Și am văzut, și multă lume are de asta, știi? Dar de ce, dom'le, uite, e același frigider. E aceeași marcă, ăsta e 3.000 de lei, ăsta e 4.000 de lei. E ghișce ăla de 4.000, o să te țină sigur mult mai mult. Mulțumim, Daniel. Claudiu. Bună dimineața. Salut, Claudiu. Bună dimineața. A fost o perioadă când am schimbat mașinile de spălat odată la 3 ani. Aoleu. Da. Așa. Ai avut ghinion. O marcă din Turcia și am spus totul. În ultimul timp schimb electrocasnicile la 6 ani și electronicile la 4 ani. Frecvent, mi se pare foarte des. Adică mie mi s-ar părea normal un frigider, ok, nici nu se mai fac cum se făcea odată, e adevărat. E altă era în care trăim a consumerismului, dar... Vă dau următoarea temă, fii atent. Un frigider ar trebui să țină măcar 15-20 de ani. Am un aparat de aer condiționat care are, vă rog să nu râdeți, da? Are 22 de ani. Împlinește primăvara asta. 22. Merge foarte bine. E cum anivelă? Băi, are 22 de ani, merge foarte bine. Problema este că... Nu mai face frig. Nu, face foarte bine frig, n-are nicio problemă. S-a stricat telecomanda lui. Nu știu cum să rezolv asta, că l-aș mai ține. Nu mai... E două la... La tel, nu mai există. Nu mai există marca respectivă în România. Nu, două l-a reparat, că ți-o repară sigur un telecomandă? Da, există niște reparații de telecomandă? Sigur că da. 0728 3132. Unde se repară telecomanda de aparate de aer condiționat care nu se mai fabrică? Mulțumesc. Mai avem timp? Hai să mai luăm telefon. Mai zi, linia 5. Alexandru, Alexandru, bună dimineața. Salut, Alex. Salut, Alex. Salut, salut, salut. Da. Băieți, telecomenzile se pot repara la ingineri microelectronică, ceva de genul ăsta. Asta știu cu siguranță. Găsești inginerul de microelectronică. Găsești, domnule, tot felul de oameni pasionați. Exact. Ce și cum se numesc, dar se repară. Domnul Stelu la Iancului. Găsești pe net, pe forumuri, chiar și studenți care ți le repară destul de ușor. Așa. Eu nu schimb nimic în casă până nu se strică. Mi se pare normal. Am o mașină de spălat vase de 15 ani, produsă, eu am cumpărat-o de vreo 5 second hand. Mai aveți câte secunde. Da, trebuie să închei. Zi. I s-a stricat pompa și am schimbat-o singur. Da. Bravo. Da, e bine, pentru asta ai nevoie și de ceva pricepe. Oameni serioși. Uite unde am ajuns. Deci să mă apuc să caut microelectroniști. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.